Neața lumea. Da. Și ăsta e episodul 2 din Co. La cât de retardat sunt eu? Nu știu ce am făcut, dar s-a resetat mapa. Și-am băgat și un sid mișto. Dacă tot s-a resetat mapa. Și de data... De data asta nu e Alex, fiindcă nu vrea să intre pe Skype. Mi-a schimbat și skin-ul. Unul mai frumușel, fiindcă am făcut-o Nicol la server, chestii de-astea. Stați că vă place skin-ul meu. Și da. Stați-mă că am lag. Nu știu ce are. Și am băgat și noi seed-ul de la Breaslă. Așa să începem. Suntem cu Bogdanel. Stați puțin să văd ceva la Fraps. 120 de FPS-uri. Hai mă las pe 60. Bă, eu prostii. Uite, hai că îmi trebuia microfonul. Stați puțin. Îți dăduși game mode? Nu-mi dă din game mode. Asta e. Tu cred că Ce îți vreau eu dă... să fac? Gata, asta ca să fie zi și să dau și pe peaceful, mă. Pentru primele nopți, prima noapte. Dacă era landă de eu pe peaceful, dar aici, dar nu. Aș vrea să fac eu un tortor de lemn. Stați puțin. Bătut tot. Așa, am venit. Așa. Da, și spun... Mă, lasă-mă în pace! Ce ți-am făcut? Doar te-am aruncat. Și ți-am furat un măr. Și l-am mâncat. Păi așa, aveam asta full. Eu nu. Frate, eu fac un... Bă! Îmi dăduse în game mode ca să ajung aici sus. Să puteai da tip pe la mine. Sau îți dădeai kill. /kill. Eu fac un pickaxe de lemn ca să... Va trebui să ne facem casele oriunde, dar nu la spawn. Fiindcă... What? Eu mă apucasem să tai copaci. Ok. Va trebui să ne facem casele altundeva, dar nu la spawn. Fiindcă aici nu avem piatră, fiindcă e pietros. E făcută din clay. E, dar o să ne ajute clay. Da, să-mi arăți mie unde e locul lui Dan Sky. Unde își făcea Dan Sky casa. Crezi că eu știu? Mă, Eu dar fac unde... aici un Pickaxe. axe L. Fiindcă avem nevoie de lemn. Dă-mi axeul ăla. Ia. X. De la pic. Și prima oară când văd un dead bash chestii de asta. Poate găsim și noi locul de casa lui Marian. Cine nu știe pe Marian n-are viață normală. Nu e om. Cine nu știe pe Marian nu e om. Eu totuși vreau neapărat să stau în Idem Sky. A? Vreau neapărat să stau unde e Idem Sky. De ce? Eu vreau să-l fac la Marian. Fiindcă sunt o lepră. Și el e tot o lepră. Deci suntem gemeni. Mai ales că vine vorba de tine. Sunt o lepră. Deci îmi zici și mie ce înseamnă lepră. Că chiar dacă sunt mai mare cu un an decât tine, totuși nu știu Deci ce. proșu. Lepră. Da. Caută pe
Dex Online. Mielene. Melene. Mă duc eu. Sper că mai filmează chestia asta. La mine se vede că filmează. Nu la mine, fiindcă eu am Google Chrome. Știi ce înseamnă? Că dacă ai Google Chrome? Știi ce e lepră? Nu. Boală contagioasă, cronică, frecventă, mai ales în regiunile tropicale. De aici am Elene să mai citesc. Ai înțeles? Da. Deci eu sunt o boală tropicală. Și am un red sand. Ce se face cu el? Am nisip roșu, mă. Bun, am revenit. Mi-a crăpat Minecraft-ul, mi-a dat crash. Te chiși în el. Da, chiar red sand-ul. E ca sand-ul. Da. Are sunet. Am nevoie de un biom normal. Cred că știu unde găsesc. Fiindcă nu există piatră. Am căutat. Bă, asta seamănă cu o față. Să te uiți pe filmare la nu știu care secundă. Asta seamănă cu o față. Și strâns 16 copăcei. Vino încoa, uite-te la asta. Parcă e o față. Asta Hai. și asta sunt gura. Asta și asta sunt ochii. Doar că-s cam lipite. Să dau un Adică screenshot. chiar. Îmi dădui screenshot. Uite încă una. Doar că cu ochii mai lăbărțați. Eu mă omor și așa să-i tot sus. Știi ce înseamnă auci căcatora? Auci, cred că a durut. Zăcați din lume. Unde și mie lemn, fiindcă eu sunt o lepră. Sunt o goală. Dă lemnul! Da. Dă tot lemnul că te bat! Uite-te în spate. Asta e tot lemnul pe care l-a văzut. Mișto. Sunt 3 stack-uri și 21. Nu toate. Mai aveam eu vreo 8. Frate, Da, hai frate. PvP cu topoare de lemn. PvP cu topoare de lemn, că ne scăldăm în lemn. Hai să-i văd, știi? Fraiere, fraiere, lasă mașina. Fraiere, Bă! Cum m-ai omorât? Oricum aveam și 2 viațe. Inimioare luate. Inimioare vieți. Parcă-s frate. Hai, vino înapoi la PvP. Ha! Din păcate ăsta nu dă critice. Wow. Cum naiba să nu dea toporul critice? E cam prostie. PvP cu mâna goală. A? PvP cu mâna goală. Hai, să din cine câștigă toată lumea. Frate, nu cu creativul. Stai puțin. 3, 2, 1 și... Bă, treșai. Dar nu merge cu mâna goală critice. Hai cu săbiuțe de lemn. Eu sunt good mod. Frate, unul pe survival games, la Rafael. Știi ce făcea? Cu pumnul omora orice. Hai, dă și mie ceva. Hai că-ți dau. Vrei asta? Ia, mă! Să te văd ce știi, mă! Eu dau critice cu săbiuța. Săbiuța dă critice. Tu nu știi critice, frate. Hă! Ghost marți. Bă, Ghost marți. Bă, tu luni marți. Bă, tu ești luni marți? Nu mă bas la PvP. Salut, mă! Salut! Salutare, domnule, mă! Salutare, domnule, mă! Salutare, domnule, mă! Morfă! Morfă! Bufă! Bufă! Sos pe ea sperioasă! Bufă! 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 Tu nu mă
mă faci cu săbiuța. Cu toporul mă faci. Fiindcă ăla nu dă critice. Și tu nu știi să dai critice. Chiar. Hai, începem survival-ul. Hai. Îmi fac un Axel care l-aveam, dar nu pas. Hai, dăm și... Stai că am eu lemn. Hai, mai mult! Dă-l! Ce? Lemnul. Și iarăși am uitat să pornesc timerul. Îmi zici și mie cât crezi că am filmat după tine? Cât crezi că am filmat? Vreo 15-16 minute. 15-16? Hai mai filmăm 5 minute și închid. Dar o să avem nevoie de un biome normal, fiindcă doar de... Bă, frapsul mi-arată cu roșu FPS-urile de la Minecraft, că cu roșu înseamnă că filmează. Stai puțin să închid ușa. Da, păi pe mine mă enervează chestia Și asta. arată pe aia de Skype un frame. Pe iconița aia de la Skype din colț. Ce cu ea? Mi-arată că are un frame. Mi-arăta. Dar nu vorbim de când filmăm, nu? Păi na, Ca Nu și știu. vorbi vreo 10 minute. Ne facem o casă. Dar hai și tu în alt biome. Uite, îmi dau F3 și F2 ca să știm unde e spawn-ul, dacă avem nevoie de chestii de asta. Rare și închide ușa. Dacă avem nevoie de clay colorat, hai să ne ducem într-un biome normal. Doar de... stai, lasă-mă să mai tai și eu un pic. Hai mai taie tu aproape toți copacii. Sau cât vrei tu ca să facem cearcul. Până atunci eu mă duc să caut un biome normal. Dacă am și destui copăcei, deci nu e problemă dacă nu găsim unde să... nu găsim copăcei. Da, și oricum am vreo 4 stacuri și un pic. Eu am vreo 29 de bucățele. Da, Deci- da, zic de prelucrate. De plencuri. Eu Fac zic parcurs zic de extrem. copăcei. Oh, Așa, eu am vreo 19 de bucățele neprelucrate. 12? 19. 19. 19. 19. 19. Băi, da, cred că am găsit. Și oricum dacă nu găsim nimic, niciun copăcel sau unelene să crească alea, am făcut poză cu coordonatele. Dar vreau și eu o savana, că îmi place lemnul ăla la nebunie. Păi ce crezi, că mie nu-mi place? Da, e mișto. Eu la portocaliu. E mișto și ăla neprelucrat. Și ăla mai închis e mișto. Care a reușit să ies din biomul de căcat. Bă, dar chiar parcă e un biom din căcat. N-am reușit să ies. Bă, da, toată harta e un biom de ăsta. Cred că am găsit lumină. Bine, lavă! Gata, am făcut poze la coordonat dacă am nevoie de lavă. Un popil. Așa. Bogdanel. Frate, cum ziceai că te cheamă pe tine pe YouTube, canalul tău? E Bogdan. Le Bogdan. Bine. Da, Ca la vreau să Târnăcop, da, Bogdan în loc de Târnăcop, da? Da, vreau să-l schimb pânăle de topor. Sau altceva de genul ăsta. Da, da, da. Bă, dar eu toți sunt obișnuit cu survival games-ul, care nu o să filmez, fiindcă e lag.
lemn. De ce nu-mi fac cu lemn? Ca să ajung și eu undeva. Sunt obișnuit cu survival games-ul, că nu pot să sparg. Că doar fac logic. Fac logic peste tot. Nu-mi place fac logic. Și e protecție peste tot. Doar că nu e. Fiindcă țin eu serverul și fac ce vreau. Și apă n-am găsit deloc. Ba da. Parcă da. Cred că am scăpat! Ar fi super. Asta e ce e? Mesa. Mesa plateau ce e. Am dat de apă. Dar tu luai crafting table-ul cu tine? Da. Eu fur totul. Sunt țigan. Da, lasă că mai am lemn Stai pentru... puțin. Îmi vine o idee. De ce jocurile le poți crecui? Și calculatoarele nu mă refer la Windows. De ce nu-ți poți lua, să zice, calculator de 40 de milioane ca atunci când îți iei joc? Ha? Zi-mă! Păi așa, în mod normal ar fi bine să ți le și cumperi. Dacă Așa ți-ai cumpărat vreun joc? eu mi-am crăcuit, mai bine n-aș spune, Zi! am crăcuit, Nu spune! Nu spune! Fiindcă o să ne luăm copyright. Că YouTube-ul a cam sfeclit-o. S-a cam prostit. Scrie pe Skype ce ai crecuit. Hai, vorbește. lasă, mai bine spun după filmare. Bine, mă. Fiindcă, da, nu avem voie cu de-astea. Da, ți-ai cumpărat vreun joc? Nu, Nu? Niciunul. nu. Stai puțin, mi-am cumpărat The Sims 2 Free Time Capul ăla. și ăsta Taci. San Andreasul. L-ai cumpărat? Ce a cumpărat? Da. Da? Da, l-am luat pe un CD, dar nu vrea să meargă. Deci l-ai cumpărat și nu merge. Și mai și plouă și îmi face lag. Mai mult apă. Bă, dar eu nu suport mesa ăsta. Cred că nu mai scap de el. Nu mai să scap de mesa. Mesa. Mesa cu fumeza. Ei, dar știu că putem să facem chestii din clei. La cât e. Armură de clei prăjit. Ei, armură la frate. Dacă găsesc un de la cu stained glass, un baiam de la, nu știu, fi super. Mai bine făceam tot de 1.6.2, că nu exista căcatul ăsta. Plin de nisip cu sânge. Sau poate făceai de 164. Ei, de ce că e nicio diferență? Nu e nicio diferență. Dar chiar care e diferența de 1.6.2 și 1.6.4? Bug fix-uri sau ce? Că 164 e mai apropiat de 172. N-are nicio legătură. E fix ca 1.6.2. Am găsit un deșert. Am găsit o savană, mă. Cred că aici așa Te rog, făcut. Bine, mai schimb. stai un pic. Mai bine nu mă teleportez pe mine acolo. De ce? Avem piatră, frate. Și avem copaci, portocalii și popi. F3, F2. Că vreau și eu să-mi fac asta de la coordonate. Ce?
să fac o poză de la coordonate. Păi și nu-ți face, apeși pe F3 și F2 foarte repede. Gata. Acum pot? Oricum mi-am făcut eu la avele. Stai să-mi iau crafting table-ul. Am eu. Dar facem două case sau decât una? Căși Păi văd tu că eu vreau să mă întorc înapoi aici. îți place aici? Da, păi vreau să mă fac în locul lui Dan Sky. În locul Hai, de teleport. Sky? Da, hai teleportează-mă. Unde ești? Salut. Cred că aici așa a făcut de Sky, doar că e altfel copac. Cavi, îmi place cavi. Vino că tu ai pickaxe. Nu e nimic. Eu am făcusem un pickaxe, dar terminal. Cu clay. Deci pe... Da, pe clay. Dar la clayul ăsta colorat poți să-i schimb culoarea? Nu. Trebuie să topești clay blocul și după să faci ca cu sticla. Cacu. Și avem aici clay colorat. Ce-ți mai trebuie coordonate? Ah, super, că vreau un pic de Frate, eu de-abia am scăpat dintr-un mesa de ăla. Uite, la foarte puțin avem foarte mult clay. Deci ne putem face la căcați de clay. Bă, chiar, facem un căcat din clay. Mi-aș băga și o textură. Păi am deja textură, dar nu am setată. Eu am Faithful-ul, dar de 1.6.2. Tu adună lemn, îmi dai mie pickaxe-ul care nu-l ai. Trebuie să facem baie în lemn. La cât ai strâns tu. O să stric un târnăcop pe piață. Eu îmi băgai Faithful-ul. Faithful-ul ai de 1.7? Păi mie ăla, Faithful-ul ăla de la și la 1.6. Știu, îți merge, dar nu o să fie alea toate schimbate. Și știi că e stricat patul pe Știu. astea. Nu se va vrea nicio textură. Stai puțin. Bă, Ce? bă, nu știu bă. Ia F2, așa. Și să-mi dau și așa. Da, e la fel lemnul, doar că văd că sunt buieți. Nu, tot așa sunt. Stai, Popiu, cum arată? Da, arată ca roz normal. Mă, da, ce-am cu Video City. Dar vreau textura alta care o ai. Bun. Nu-mi bag în lângă fotorealismul, fiindcă face la lag, de nici nu știți. Mai ales pe servere. Versiunea de... Mi se pare că nu există de 16 pixeli. Aia n-are niciun pic de lag, dacă există. Ia am lag cu Spaxul. Asta e ca în Spaxul de 1.7. Să vedem mișto. Vede 64 de pixeli. Îmi place. O să rămânem cu asta. Deci gata, eu am găsit casă. În copac. Da. Bă, dar sunt prea micuți. Și o să facem totul din frunze. E greu și nici nu vedem prin ele. Nu din clay și sticlă colorată. 1.6
Că vreau să-mi pun și sticlă colorată așa pe lângă. Dar și clay. Vrei? Cu clay sau fără? Da. Hă? Și clay. Și clay. Atunci ești un om pe sufletul meu. Dacă vrei ca să încopac cu clay și sticlă colorată, ești perfect. Acacia. Acacia dicacia. Dedicaci. Și Căzut? mine să mă cac, mine să mă cac. Ce ai zis? Căzu un semplic din ăsta. Eu strâng piatră. Ca să fac chestii din piatră, mă. Am 14, 14, mă, 14. Tu ești nea 14. Eu o să iau clay și nisip pentru casă. Da. Da, dacă vă întrebați cum am făcut să nu deschid crafting table-ul, am ținut cu shift. Toată lumea știe, toți nobii știu. Da. O să mă uit pe forum ce se face cu red sand-ul ăsta. Nu pe wiki, ce naiba. Ia-ți deschid acum. Sper să nu-mi dea crash. Iarăși. Încă X, fără X. Unu 7-4 e ultima snapshot-uri ceva. Nu avem snapshot-uri, what? Send. Și red sand nu e? Bine, mi-arată așa red sand. Ce fac cu el? Știu unde se găsește, dar nu merge făcut nimic. E de căcat. E de mântuială. Bogdan, s-a întâmplat vreodată să fie de-alea, știi tu, zăpadă. Știi cum e zăpada aia mică, care să plutească. Nu. Și nu de nu scai de ce este. Deci tu vrei Minecraft Premium ca să-ți bagi Resonant Rise-ul? Da. Deci ești dus cu cap. Cum arată porcii? Doar pentru atât? Și pentru alte moduri care nu pot fi cumpărate. Frate, ești puțin prost. Scrii și tu numele modului și după mod list. Și ți arată modurile și ți le instalezi de mână. Și faci Resonant Rise. Dar să spun că nu mi-a mers. Păi nu știi cum să le instalezi. Eu le-aș putea instala. Avem Gravel dacă o să avem nevoie vreodată. Dacă ne ducem în Nether. Nether egal cu Glowstone. Glowstone egal cu... Nu-i pur ăștia. Glowstone egal cu Philosopher's Stone. Eu vorbesc chestii de chit care nici măcar nu sunt în Minecraft. Dacă o să găsim diamante, ce o să faci cu ele? O să fac armură în full diamond. Dacă te las eu. E sabie full diamond. Sabie full diamond, cum e?
Hai că să fie sabie de diamond. Eu aș zice târnăcoape. Și să... Și târnăcop. Da. Îmi dai și mie lemne prelucrat, ai? Uite. Hai că-ți dau tot. Na. Bine, ia și tu. Facem trade ca să te. Bă, are animație fărniș. Cât de... Hai tu ce deștept sunt. Sap nisipul cu târnăcopul. Și? Ce eu nu? Tu adună lemn, eu iau niște clei colorat că vreau să facem prin casă. După când o să facem rost de diamond, o să ne ducem în nether și căcatul de ăsta. Dar cum să termine ai pink? Un târnăcop de diamond pe niște sandstone. Îți fac și tu pickaxe de pentru ea. Da. Ce mișto că acum poți să dai zoom la căcatul de achievement. Să trebuiască să minăm. Știi ce înseamnă? Da. Mina. Ia vină un pic, am un cadou pentru tine. A? Am un cadou pentru tine. Ce? Ia ghici. Sabie de căcat. Tor. Nu, făcui rost de iron. Ce? Făcui rost de iron. Cum? Păi săpai și găsi iron. Să bași în jos. Da, făcui o mină acolo și găsi iron. Fix în jos. Sau cu Nu. scări. Cu scări, normal. Bine că Făcut. ești deștept. Știi ce înseamnă scări. Jumate tu, jumate eu. Uite jos minereurile. Stai. Dacă te... Eu am torțe. Uite-le în față. Mișto, mai vreau. Eu vin cu torța. Eu sunt nenea torță. Eu sunt nenea schi cu torța. Eu sunt... Nu. Dem Sky e omul torță. Cam asta știe el să facă. Să pună torți. Tu ești nena târnăcop. A, da, cred că ne-am lungit destul, deci... Bună seara, lume. Bye.